Bună seara, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare, mai scurtă decât de obicei, etalare în care vreau să vă transmit mesaje de la, știu, persoanele la care vă gândiți, câteva mesaje, nu multe, doar câteva. E ca și când cineva v-ar da niște texte pe telefon, pe WhatsApp, pe ce vreți voi, pe Facebook, e-mail, scurte mesaje de la ei către voi. Aveți de ales între prima variantă, acest medalion, acest peștișor, a doua variantă, a treia variantă, sau al treilea număr, nu variantă, al treilea număr. Am vrut să fie totul, să mai schimb un pic numele, și al patrulea. Aceasta este o cruce persană. Aici este Phoenix. Aici este crinul, este simbolul Fecioarei Maria sau al caselor regale, mai ales din Franța. Și peștișor care, printre altele, înseamnă și creștinism. Cam astea sunt. Vreau să-mi iau ceasul. Să-mi aduc ceasul un pic mai aproape. Dacă tică îmi pare rău, sper să nu vă deranjează tică tu să văd și eu tu să nu mă lungesc cu vorba. Îmi pun medalioanele deoparte. Scuzați-mi, scuzați-mi. Și haideți să vorbim despre primul număr. Mesaje de la ei, eu știu, de la ei. Cine sunt aceștia, voi știți. Sau, pur și simplu, a trebuit să intuiți. În cazul în care doar vreți să ascultați un mesaj de la cineva, poate să fie și necunoscut. Numărul 1. Nu interpretez medalioanele altă dată. Ați avut timp. O dată. Chestiune de integritate. 23. Anul acesta se pune problema integrității în relația voastră. Healing. Vulnerabilitate. Goliciune. Fizică, sufletească, mentală. Healing. Vindecare. Această carte are numărul 11. Vă echilibrați în această relație. Însă, persoana la care v-ați gândit, dați-mi voie să mai caut încă totuși. Ia, clarificăm. Odată. Clarificăm healing de două ori. Ia ca justiția, interesant că apare 11 de două ori. Integritate, între dreptate și nedreptate, între integritate și moral sau imoralitate. Integritate. Că așa se pune problema. Între adevăr și minciună. Adevărul vindecă, chiar dacă doare, pentru că vindecarea e un proces care uneori doare. Detașare mentală și călătorie către. Da. Dorința de a vindeca. Ia uite. Ok. Hai să zicem așa. Deci acest personaj a obosit. A obosit să stea în situații toxice. Efectiv este epuizat cu 10 de bute. Sau epuizată. În situații toxice. Și nu e vorba doar cu voi. În general. Probabil că nu e prima oară când experimentează situații toxice în viață. Eventual, atracția intensă dintre voi este epuizantă. Cu atât mai mult cu cât este secretă. Și nu doar secretă, aduce în sinea lor, în trupul lor, multe emoții pe care nu le-au cunoscut până acum. Și din acest motiv au avut nevoie să se gândească. Însă, noile gânduri sunt către vindecare și eventual către
ceva se va întâmpla la luna plină din Fecioară, că văd luna plină. Eventual, dacă e distanță, își doresc să vină sau să vă întâlniți. Nu știu care, unde, cine. Îți doresc să faceți această călătorie, măcar mentală, poate chiar și fizică. Să micșorați distanța dintre voi și să vă întâlniți. Să lăsați apele tulburi. Ale cui or fi mai tulburi variază de la om la om, dar vor să mergeți. E totuși un cuplu, da? Sunt doi oameni. Să mergeți înspre soare, înspre, iar, trezire, vindecare. Soare înseamnă vindecare, optimism, fericire. În multe forme. Clarifică în vindecare. Ia uite, 7 de spade. 9 de spade. Fericire de monede. Eremitul. Aspecte în semne de aer. Gemeni în balanță, vărsător, pământ, fecioară, mă special apare și prin healing și prin eremit și prin regele de monede. Dar poate să mai fie și taur, ceva capricorn, că am văzut și diavolul. Ia uite, soarele. Dorința de a comunica, de a se elibera de niște constrângeri tradiționale, de niște reguli. O familie karmică, în general familia e karmică. Dar merge înspre soare, înspre voi. Simt că voi sunteți. Bucuria lor. Într-o formă, poate nu știți, poate știți. Dar au trăit acasă, în relațiile karmice, chiar profesionale, prea multe reguli. Și nu că n-ar fi bine regulile, dar acelea sunt epuizante și regulile aduc responsabilități, responsabilitățile epuizare. Deci vor să meargă înspre soare, înspre fericire, vor să se vindece. Aceasta este concluzia cu eremitul, pentru că eremitul studiază concluzia ale care au ajuns în această perioadă în care probabil nu ați comunicat. Au ascuns multe lucruri, poate au ascuns acele responsabilități. Dar faptul că nu au apucat sau nu au îndrăznit, că a fost și luna care reprezintă fricile, n-au îndrăznit să vă spună tot ce se întâmplă în viața lor, această, să zic, nereușită i-a pus oarecum la pat, pe gânduri. Au rămas așa cu îndurerare că nu au putut să fie sinceri cu voi. Și au dorit și își doresc acum sinceritate, justiție, dreptate, vindecare. Ce vor să vă spună? Dacă sunt doamne, vor un bărbat stabil. Dacă sunt domni, vor să fie corecți și să fie stabili într-o anumită formă. Nu știu dacă musa e soțul vostru, dar vor să vă puteți baza pe ei cu regele de monede. Ia uite, vor să fie romantici cu voi. Sau voi să fiți romantici cu ei. Vă romanță. Vă romanță. S-au săturat să ascunde responsabilitățile, problemele. Vor să se bucure de viață. Da. Mă văd pe mine în tine. Și cu părțile bune și cu părțile mai puțin bune. Dacă știți că voi ați mințit, nu știu, zic și eu, sau ați ascuns ceva, au fost foarte stresați, foarte dezamăgiți. În condițiile în care și-ar fi dorit stabilitate și sinceritate. Îmi pare rău că am ținut, ia uite. Că am reținut dragostea mea pentru tine, că nu am arătat ce simt. Dar, vedeți voi, și condițiile sunt cele care predispun.
Deocamdată cam atât. Hai să mai vedem totuși un mesaj, să trec la următorul număr. Apreciază acest moment. Apreciază momentul cu voi, momentele cu voi. Ia uite, primește cu dragoste și apreciere. 34 să însemne ceva, dar înseamnă 7. În acest an vor să se bucure cu dragoste și apreciere de tot ce vor primi de la voi și și-ar dori ca și voi să primiți cu dragoste și apreciere ce vor oferi. Sau ce veți reuși să oferiți în acest context. Ia uite, romanța apare de două ori. Romanță. 2 și cu 5, 7. Iar se repetă acest număr 7. Și iar 11. 11 poate este important pentru unii dintre voi. 11 noiembrie sau 11, portalul 11. Posibil a început să provoace vindecare în relația dintre voi și să echilibreze energetic ce a fost dezechilibrat. Și veți vedea, nu știu în cât timp, dar veți vedea că se vor vindeca multe lucruri și se vor echilibra multe, sau mai bine zis, și echilibru, dar se va face dreptate într-un context, veți descoperi adevărul într-un context în care nu vi s-au spus niște lucruri. Să clarificăm totuși 7 de spade. Hai să vedem. Ce v-au spus așa? Sau ce au reținut? De ce au fugit? Asta avea să apară. Ia uite luna! Au fugit din cauza emoțiilor intense. N-au vrut să vedeți. Ia uite, și responsabilități, într-adevăr. Luna înseamnă frică. Frică de propriile emoții. Frică că te scufunzi în tine, în asemenea, în acea situație, pentru că romanța este și se și dorește. Probabil că și a fost. Hai, dăm o carte. Ia uite, asul de bâte. Pasiune și emoții. Atât de intense că, la vedeți voi, apa până la urmă nu neapărat a stins, a reținut dragostea. A redus un pic din pasiunea pe care au simțit-o față de voi. Dar urmează să se reaprindă flacăra, eventual. Da, văd valetul de monede, de bute. Dar multă dezamăgire. Am spus, dacă știți că voi ați rănit personajul la care vă gândiți, personajul vrea să se vindece, pentru că își dorește un partener stabil, Dacă este invers, aș spune că vor să facă dreptate, pentru că în trecut au mințit, nu știu cum vor face. Clarificăm elementul. Scurt, dar văd că totuși se cere totuși o clarificare. Nu de spade. Ia uite, schimbare de energie. Da, vor să schimbe energia. Nu știu, cine a stat în stresul ăsta din cauza minciunilor, vrea să schimbe energia. Vrea să-și recăștige autonomia mentală, să nu se mai gândească. Să fie calm. Și e destul de hotărât să-și păsteze granițe, sau hotărâtă să-și păsteze granițele personale, eventual să lupte, da. Nu, granițele personale, că este foarte rănit, foarte dezamăgit. Eremitul. Ia uite, eremitul 10. Deci tăcerea dintre voi accentuat la toate dezamăgirile. Poate unul a avut nevoie de tăcere ca să înțeleagă, ca să se vindece, dar tăcerea pentru celălalt, eventual, regăsiți-vă. I-a pus la pat, la... Da. Eventual ce nu știți, ar vrea să vă spună. Un lucru pe care probabil nu l-au spus multora sau nimănui. Au fost trădați de niște persoane foarte apropiate. Regina de cupe. Poate de o mamă. Dar voi să se vindece, să înceapă ceva nou.
să înceapă o relație în adevăr, dacă puteți să faceți, da, și să crească mama, ales bine, are regina de cupe și împărăteasa. Clarificăm și regele de monede. Am simțit nevoia de clarificare pentru că dacă voi ați creat această impresie că puteți să fiți stabili și nu ați fost, sunt profund dezamăgiți. Sunt profund dezamăgiți și vor să se vindece, să se echilibreze. Nu știu cine ce a mințit. Nu știu care a mințit aici. Însă, mai dăm o carte. Da, se vrea adevărul. 7 de cupe. Da. Cine a creat confuzia? Acest rege de monede care a creat confuzia ar trebui să-și ceară scuze. Dacă voi sunteți regele de monede, așteaptă scuze din partea voastră. Și 7 și cu 1, 8. 8 înseamnă transformare emoțională. Se pot transforma multe. Ia uite, diavolul, o situație. Toxic. Toxică. Neplăcută. Acum, nu știu, decât o schimbare de energie, sinceritatea, scuzele și reconsiderarea acestei pasiuni, dar cu răbdare și cu energie sănătoasă. Altfel nu se poate această romanță. Nu se poate. Bine, cam atât deocamdată. Mai vedem. O să mai fac o etalare mai complexă zilele următoare. Dar cam atât. Sper să înțelegeți voi ce iau. Trei de cupe a fost un triunghi amoros eventual. Se pare că a fost totuși. Sau au intervenit alte părți, alți prieteni, foarte buni prieteni. Dar ce vreau să vă spun? Au fugit de aceste emoții și au suferit și mai mult în această fugă. Așa a venit mesajul, așa îl transmit. Cei care ați ales acest medalion. Nu vorbesc despre medalioane, doar vi-l arăt. Scuzați în scaunul dacă scârți, n-am ce să fac, deși e nou. Nu știu ce să fac. Nu știu. Ceva s-a răsucit. Numărul 2. Ce vor să vă transmită la ceas de seară? Când se gândesc seara la voi, la ce se gândesc și ce ar vrea să vă transmită? O dată. De două ori. De trei ori. Interesant, aici este numărul 15. Probabil. Unul dintre voi este foarte bogat, celălalt este bogat sufletește și spiritual. Da, unul e bogat material cu body and mind. Celălalt este bogat într-un mental, într-un spirit mai înalt. Da? Vă echilibrați, există un fel de a vă echilibra. Așa consideră acest personaj. 7 de cupe. Mai dăm totuși o carte. Cinci de aer. Au purtat măști. Într-o formă sau altă. Din ce motive?
motivele sunt complexe întotdeauna. Uneori chiar nu pot să fii sincer, nu le iau apărarea, dar o purta măști. Poate din cauza că, nu știu, poate că cel bogat a purta măști ca să nu se profite, nu știu. Au purtat măști, au avut opțiuni. Însă, da, zis, uite. Unul dintre voi este bine din punct de vedere financiar, profesional, dar foarte înțelept și spiritual sau spirituală. Celălalt are un exces de abundență, de bogăție fizică, simt, e numărul 15. Și e tentat foarte mult de această femeie. Probabil, doamnelor, uneori ați mai avut părul mov, albastru, verde, eu știu. Aveți ceva ieșit din comun. Cu alte cuvinte, bogăția acestui personaj nu e suficientă și ce s-a întâmplat între voi nu știu exact. Poate apare ceva, ca să înțelegem. Însă, acest personaj, seara, măcar seara, șapte de cupe, visează la voi, clar. Că e mesaj de noapte, în mod special. Visează la voi. Și posibil în timp ce visează, îi se deschide al treilea ochi și își dă seama că de fapt poartă măști. Bogăția aceasta pe care o deține îi forțează prea mult să fie ceva ce nu sunt. Și adevărul ăsta doare. E un adevăr care doare. Acesta este adevărul. Bogăția aceasta... Noi vorbesc despre un personaj. Apropo că ați ales crinul, care am zis, crinul reprezintă case regale, probabil dintr-o familie foarte specială. Măcar financiar, nu știu. Ca să clarificăm. O dată, de două ori, de trei ori. Ce vrea să apară judecata? Da, încearcă să se analizeze, să se judece. Dar judecata înseamnă și dorința de împăcare. Își ascultă intuiția noaptea, primește prin visurile și revelațiile pe care le au referitor la voi, primește semnale că ar trebui să se reanalizeze și să reanalizeze situația dintre voi. Mă special să vă împăcați. Șapte de cupe, iar vise. Visează că veți fi împreună, că veți fi căsătoriți. Ia uite, chiar am zis bine. Și e mai degrabă o obsesie. Foarte atrași din punct de vedere fizic. Dragoste, nu știu, dragoste, atracție foarte mare, un idealism, un exces, nu știu cum să explic. Da. Sunteți și dragoste și tentație în același timp pentru acest personaj. Ce vreau să vă transmită? Cavalerul de spade, magicianul. Au comunicat, probabil, în trecut comunicarea a fost oarecum manipulatoare, dar acum vor să se schimbe. Vor să manifeste stabilitate. Voi inspirați, cu alte cuvinte, și valetul de bâte. Și, evident, atracția, o să exprime și atracția asta sexuală pe care o simt față de voi. Dorință foarte mare de a comunica. Cine știe de cât timp dau? De șapte de monede. Așteptați de mult timp această, așteaptă și ei această comunicare. Știu că această așteptare a fost necesară ca să-și înțeleagă, să-și simtă mai bine inima. Au suferit foarte mult în această așteptare pentru că trebuie să se trezească cu turnul. A fost o separare bruscă între voi. Să se trezească, să înțeleagă de fapt că nu sunteți doar niște persoane atractive, regina de bâte, ci sunteți mai mult. Cel puțin pentru ei sunteți mai mult. Probabil că s-au mai băgat niște oameni între voi sau, nu dacă pe partea lor sau pe partea voastră, viață, au mai fost niște bârfe, invidii, conflicte mentale.
aparentă detașare emoțională, dar se dorește iar cuvântarea. Și își doresc să lucreze, să lucreze în această relație, să renașteți. Vedeți voi, acest personaj și-a dat masca jos și și-a acoperit ochii pentru că lumina doare. Și am văzut Uranus, l-am văzut aici, turnul, trezirea doare. Cu alte cuvinte, apare și împăratul, abundența. Nu-i suficient să fii puternic. Important e să fii autentic. Nu-i suficient să ai opțiuni. Important este să fii stabil în viața cuiva. Și cred că asta simt că vrea să comunice. Că vor să fie sinceri. Să vedeți de fapt cu adevărat cine sunt. Că poate n-ați văzut. Poate au arătat că sunt persoane mai simple și de fapt sunt persoane importante. Vor să manifeste, repet, stabilitate. Să vă fie sprijin. Și, evident, să începeți ceva nou. Ceva nou foarte sexy. Care fi ca magicianul ăla? Magicianul. Ia uite, vor să-și ceară scuze pentru că au fost manipulatori. Da. Sau, sunt două variante. A fost o discuție impulsivă între voi la un moment dat, nu știu cum. Prea bruscă, prea negândită. Ori din frică au manifestat dezastru, să zic, în relație și acum vor să manifeste. Să treacă peste această situație 9 și cu 1, 10 este prea multă durere și să manifeste această stabilitate. Chiar vor să manifeste. Iau-te, faetonul, posibil zodia racului, berbec, gemeni, balanță, vărsător, ceva fecioară, Pluto, scorpion. Mai e o carte. Au ținut prea mult la bani, exact ce am zis mai devreme. Că dă seama că au ținut prea mult la bani, nu cumva nu știu, cine e aici are mulți bani împăratul. E un bărbat ca în mod special. Da, vor să ia de la zero. S-au purtat nebunește? Nu. Acum vor să ia de la zero să fie asumați. Eu asta văd. Și valetul de bute? Ia uite, turnul. Și valetul de bute mai dăm o dată. Separarea care a fost între voi, turnul și eremitul, a adus multă tăcere. Nu știu de cât timp nu mai vorbiți. Multă tăcere. Dar tăcerea aceasta nu este ca altele. Este o tăcere în care personajul analizează, se analizează. Își dă... Da, interesant, e ca o ceapă. Își dă layer-le jos, măștile jos și plânge. Plânge că ustură. Ați văzut când curesc ceapa acum. Scurg lacrimile. Vor să vină la fel de brusc cum v-ați separat. Da, să echilibreze situația. Să fie generoși cu voi că nu au fost. Să comunice. Mai mult. Pasional. Să transforme situația. Ce vă să vă transmită? Wow. Că te dorește, dragă, numărul 2, te dorește. Da, e cu trăsnete și fulgere, da. Vă doresc foarte mult. Foarte mult. Mă zic că visează la voi. Din acest motiv și-au dat seama că nu s-au purtat. Vor să schimbe cu alte cuvinte tactica, dar... Să sperăm că nu vor folosi altă magie. Să sperăm că nu vor folosi altă magie. Simte multă pasiune pentru voi. Ia uite, nu poate să doarmă. Exact, mesaj de noapte. Nu poate să doarmă. I feel for you passion. Oh,
I feel passion for you, cum vreți voi să... Deci pasiune, vă dorește, că nu poate să doarmă noaptea, uite, nouă de spade, nu poate să doarmă noaptea. Vor să fie cu voi. Deci pasiunea asta explodează în capul lor, în, eu știu ce mai... Probabil că... Posibil că... Da, sunteți tot ce mi-am dorit. În perioada cât ați fost separați și cât nu ați vorbit, s-au gândit, au mai făcut și... S-au și autostimulat. Pentru că își doresc foarte mult să facă sex cu voi, da, foarte intens, uite... E chiar exploziv un sex ăsta foarte pasional. Orgasme de la fatale nebunești. Ah, interesant, relația la distanță. Probabil e distanță mare între voi. Curățăm cărțile. Sper că nu am întins prea mult cu vorba. Ia, că nu mă așteaptă romanță. Și acesta vrea romanță. 2 și cu 5, 7, numărul faetonului și numărul și anul acesta. E, practicați compasiunea. A apărut totuși diavolul, 15, energia toxică. Au fost imaturi, s-au purtat imaturi, au vorbit, apropo de pasăre, magician și cavalerul de spade. Da. Practicați compasiunea. Vor să vă spună că vă iubesc. Ce să mai zic? E așa zic. Eu știu acum. Și apreciază momentul. 33 poate să înseamnă ceva. Portalul 3-a de ieri declanșează ceva, oricum. Această schimbare. Fiind prezent și visează, apropo de vise, visează la viitor. Au visat la viitorul pe care îl au cu voi. Vă visează căsătoriți, vă visează dansând, făcând declarații de dragoste și iertându-i. Acum, cam asta ar fi. Sper că v-a plăcut cât de cât. Și dacă simțiți că nu rezonează, încercați alt număr. Oricum am zis, mesaj la ceas de seară. O să mai fac o etalare mai complexă în următoarea perioadă, la ceas de zi. Pe întelete. Nu așa de misterioasă. Așa mi-a venit ideea. Probabil că cineva vrea să audă ceva mesaje. Vă pup, numai bine, dragoste, pace, creștere spirituală. Ceau, ceau. Cei care ați ales numărul 3, acest fenix. Nu vorbesc despre medalioane astăzi. Deși pot, știți bine că pot și nu e nicio problemă dacă vorbim despre medalioane sau despre lucrurile pe care le alegeți. E și asta o formă de a comunica. Însă, știți bine, Fenixul înseamnă renaștere. În primul și în primul rând, acești oameni vă văd binecuvântați, binecuvântate. Că știți că nu știți, ei așa vă văd. Și... că treceți prin profunde transformări. Eventual că, ce mai simt, posibil, unii dintre voi, sau dintre ei, trebuie să renunțe la 3 persoane ca să fie cu voi. Nu știu care ar fi acelea. Nu știu. Dar, iar, dacă sunt bărbați și doresc copii cu voi, sunt foarte... Ați văzut... Ia uite-l. Ați văzut șarpele... Sunt foarte posesivi față de voi. Ce vor să vă spună? Că sunteți sufletul lor pereche. Au ajuns noaptea, cel puțin ne apucă concluzia asta, că sunteți sufletul lor pereche, că își doresc foarte mult să vă îmbrățișeze, să-i îmbrățișați în mod special, dar și ei să vă îmbrățișeze, să vă salutați. Simt lumină, simt că sunt altfel. Vedeți? Și voi sunteți altfel în preajma lor. Și unul și altul sunteți altfel. Dar e o chestiune de sărut. Un sărut care vă face speciale.
Mângâieri care vă fac special. Foarte frumoasă carte. Da, vă urmăresc la distanță și ținta lor sunteți voi. Poate cine, unul dintre voi are totem Horus sau Uliu, dar de la distanță, chiar dacă e distanță, oamenii ăștia s-au hotărât. Pe tine te vreau. Pe tine te vreau. Ia mai dăm o dată pentru doi de cupe. Ia uite. E o alegere. Au de făcut o alegere. Să răstească adevărul. Sunt foarte geloși și vă doresc ca nebunii, chiar dacă până acum n-au arătat. Ia uite, n-au arătat cât de fericiți sunt. 10 de cupe. 7 de spade, de obicei minte. Sau se face că nu vede, sau se face că nu pricepe. Se face, se face. E tot un... 7 de spade, na. Dar vă doresc, repet, ca nebunii și sunt foarte, foarte geloși și posesivi. Asta. Dar au de-a făcut o alegere și nu doar ei, și voi. Sunt conștienți că și voi nu e suficient, dar ei deja, în momentul în care au zis, gata, îi vreau, și deja au zis, au făcut alegerea. Rămâne să vă convingă pe voi. Rămâne să vă convingă pe voi. Deci, hai să clarificăm. Curățăm cărțile. Ce ar vrea să vă spună la această de seară acest personaj? Probabil că visează la sărutările, la îmbrățișările, la atingerile voastre. Doi de cupe de obicei face dragoste, nu face sex. Clar, nu aveți cum. Iar cartea asta mi-a adus aminte de un film pe care îl văd de nu știu câte ori l-am văzut și eu. O să-l mai văd că îmi place filmul. Regii Egiptului, parcă așa se numea. Regii Egiptului, regii, aveau sânge din aur. În vinile curgea sânge. Probabil că sunteți speciali. Se simt părăsiți de voi cu 5 de monede. O situație neprevăzută, ceva s-a întâmplat între voi. Dar se simt părăsiți și se simt blocați. Poate că și voi blocați, poate blochează viața, nu știu. Fiate. Dar, regii Egiptului. Se simt zei, regi, când sunteți împreună. Sau regine, dar de obicei am ascultătoare femei și vorbesc. Acum, adaptați-vă, vă rog frumos. Ia clarificăm o dată. De două. Da, vor să vină. Să construiască această relație. Au ales doi de gât deja. Au ales sau viziune de... Ia uite. Vor să vină să construiască ceva stabil. Cel puțin asta vor să vă zică. Chiar dacă durează construcția acestei relații, sunt determinați. Uitați ce determinați! Regina de pământ, să fiți nevestele lor, doamnelor, sunt dispuși cu regina de spade chiar să divorțeze. Când regina de spade înseamnă ori notăriță, ori divorțată, ori văduvă, ori... Am și uitat ce-am făcut. Mai dăm o dată. O dată. Probabil că și voi veți uita multe preajma lor. Și ei vor să uită un trecut eventual. Clarificăm, vedem monede. 10 de bâte. Cavalerul de cupe. Sunt conștienți că e posibil să-i refuzați. Dar pentru că n-au ales atunci când ați fost împreună, n-au ales, au părut imaturi, au părut dezechilibrat și financiar și emoțional, un saltimbanc, un acrobat, un joker. Cred că ține mai mult de energia trecutului. Am zis,
senzația că 10 de bâte este energia voastră. Voi v-ați consumat, voi v-ați implicat și ei n-au știut ce să facă sau, vedeți, poate să se inverseze situația. Deci unul muncea, încerca să împingă relația cu toată forța și celălalt... Ei, acum, pentru că e 10 și schimbare de energie, situația se schimbă. Acum vor să vină ei înspre voi și voi s-ar putea să ziceți... Mai lucrează un pic. Pentru că acest cavaler de cupe, ca și valetul de cupe, poate să reprezinte niște scuze. Vor să fie romantici, pentru că, iată, sunteți suflete pereche. Însă, iată. Au avut niște secrete la drum, dar cel mai mare secret este că s-au îndrăgostit de voi, regele de cupe. Posibil voi ați intuit chestia asta, care sunteți mare preotese. Însă, iar și la numărul 1 a apărut această carte. Ceva la luna plină se va întâmpla. Luna plină în Fecioară. Vă veți reîntâlni. Oricum, gândurile, apropo de gânduri, gândurile lor este să lăsați în urmă apele tulburi, problemele, responsabilitățile. Faptul că ei au fost așa, voi ați avut multe griji pe cap, așa, și să mergeți înspre soare. Să vă reîntâlniți, să vă împăcați. Clarificăm totuși 2 de monede. 2. De 3 ori, până la urmă ce a făcut. Da, vor să schimbe energia. Da? Să fie mai determinați. Da, să se lupte. Am văzut 10 de monede. Ia uite. Ba chiar se gândesc obsesiv. Probabil că au fost niște probleme în justiție sau cineva i-a ținut pe loc și acum vor să se elibereze. Atunci nu știu exact. Da, vor să schimbe energia. Ați văzut regele de cupe, acum apare regina de cupe. Da, și 2 de cupe. Ei simt că sunteți perechea lor. Sufletul lor pereche. Și vor să schimbe energia, să se zbată. Dacă până acum nu s-au zbătut, să se zbată. Clarificăm 10 de bute. Faptul că n-au știut ce vor... Faptul că au fost aventuroși libertini, v-au consumat energia și știu. Dar trebuie să-și ceară scuze. Își vor cere scuze. Interesant, apare moartea. Ar putea să facă o promisiune că se vor schimba și că se vor implica total așa cum face și voi, eventual. Pentru că atracția asta, tăcerea care a fost între voi, nu a micșorat atracția. Dar i-a ajutat să se transforme, să vadă, să discearnă între atracție și stabilitate și chiar vor să creeze ceva stabil, da? Cavalerul de cupe, clarificăm, nevoie de clarificări. Se gândesc cum să vină. Ia uite. Am vorbit de distanță? Parcă am vorbit. Nu știu, sau la numărul 2. Da, e distanță. E distanță între voi, vor să vină, să străbată această viață, să începeți un nou capitol. Da, și să fie victorioși. Da, băi, dar ce determinare, sunt super determinați acești oameni. Să aibă victorie cu voi, să vă cucerească, să vă atragă atenția. Eventual, pe unii sau unele să vă pețească, dar femeile nu prea pețesc băieții. Băieții! Ia uite, interesant, a apărut moartea. Dar a venit invers. Gândul lor este ca relația dintre voi să nu se încheie. Chiar dacă pare relația încheiată din cauza tăcerii, gândul lor este că nu vor să se încheie relația. Nu vor. Le-a fost până acum teamă. Le-a fost teamă să rostească adevărul și adevărul este că vă iubesc. Ia uite. Exact. Adevărul e că vă iubesc. Ce pot să... Vă iubește acest personaj. 4 de cupe. 10 de cupe. Și a dat seama că până acum au refuzat ei dragostea, dar vor să vă cucerească. Iute. Mai dăm o carte. 6 de cupe în plecare. Da, clar. Vor să se împace. Vor să se împace, să-și ceară scuze, să spună adevărul. Asta e adevărul. Asta e. Curățăm cărțile. Hai că totuși mai mișcăm mai pe jos, da?
alte mesaje de la ei. Vreau ca I need time. Turistor. Au nevoie, au avut timp pentru că a fost tăcere, nu știu cât timp mai au nevoie, cât le mai dați timp. Au nevoie de timp să-și refacă sinele, viața și inima. Mai ales dacă au fost aventurieri, libertini, au nevoie. Sunt câteva chestii. Care țin de încredere. Ei nu au încredere în dragoste, în suflete pereche. Regretă ce au spus. Poate voi nu aveți încredere în ei. Care are mai multă neîncredere în celălalt? Eu știu. Odată ce unul nu are încredere, nici celălalt nu va avea, pentru că ne oglindim, mai ales la suflete pereche, mai devreme sau mai târziu. Neîncrederea în sine a cuiva se va reflecta în neîncrederea partenerului față de el, de ea. Iubesc foarte mult ochii voștri. Le plac foarte mult ochii voștri. Nu am niște mesaje. Oh, e ceva cu portocaliu. Yeah. Da, îi faceți fericiți. Asta este Jupiter. Probabil că aveți aspecte în planete de foc, în case de foc și Jupiter. Îl faceți. Oh, nu se simt suficient de bun pentru voi și nu mai suportă chestia asta. De-aia au nevoie de timp să se restaureze, să se reconstruiască. Și consideră că sunteți foarte frumoasă sau foarte frumoși. Cam atât deocamdată la capitolul ăsta, seria asta de cărți. Hai să vedem altceva. Alte mesaje de la ei. Da, am ajuns să fac etalon noaptea pentru că ziua, ori am treabă, ori călătoresc, ori alte chestiuni afară. Odată. Stai. Iar și la voi romanțe extraordinar! Extraordinar! Vor să vă copleșească cu gesturi frumoase, 10 de cupe, cavalerul de cupe, 6 de cupe, să vă ofere daruri. Da, trebuie să aveți răbdare cu ei pentru că de la ceritorul pe care îi vedeți până la victoriosul sau persoana, ei vor să fie împreună cu voi. Dar ei știu că și voi trebuie să aveți răbdare și ei trebuie să aibă răbdare cu ei. Că se transformă, sunt în plină transformare, vindecare. Dragostea. Dar vor să renască. Asta vrea să apare. Sunt doritor să exprime dragostea. Posibil că nu au exprimat-o. Iar aveți credință, aveți răbdare. Asta vor să vă spună. Să aveți credință în ei, să aveți răbdare. Bine, ei asta vor, voi faceți ce vezi, pentru că sunt chestiuni care țin de încredere. De încredere. Încredere în finanțe, încredere în eu știu ce. Singurul lucru real este dragostea. Au ajuns și la concluzia asta. Dar, nu știu, după cât timp, nu știu, acum fiecare are, iau, teremit, a fost tăcere între voi. Dezamăgire, am mai zis, nu știu, judecată, se vrea renaștere. Vor să manifeste, să se lupte pentru voi. Da, vor să ceară scuze, că au fost imaturi emoțional și sexual. V-ați consumat, dar această durere va consuma și pe unul și pe celălalt. Dar apare vindecarea, dorința de... Voi vindecați, mai voi, ia uite, vindecarea, steaua și temperanța, voi vindecați. Voi echilibrați, vor să vină spre voi. Mai, da, să se lupte. Dar le e teamă că o să-i refuzați. Acum vedeți că poate se inversează rolurile sau dacă simțiți că nu rezonați, căutați alt număr, poate acolo, ori casă, ori stabilitate,
poate acolo găsiți mai multe mesaje potrivite. Cam atât deocamdată. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Numărul 4. Cei care ați ales această cruce despre care nu vorbesc, dar spun că este cruce persană. Hai să vedem. Curățăm cărțile. Ce pot să vă spun în această de seară? O să mai fac o etalare mai complexă la această de zi. Pentru că în funcție de zi, de cum circulă luna prin zodiac și gândurile și emoțiile ni se schimbă. Și este normal să se schimbe, că așa ne construim. Da. Seara probabil că toți gândim într-un fel, ziua, mai ales dacă și zi frumoasă, gândim altfel, dacă plouă altfel. Da. Odată. De două ori. Și de trei ori. Ce vreau să vă transmită? Că sunteți un înger pentru ei. Că sunteți un înger. Că ar zbura. Că le dați aripi. Intuiție. Că aveți multă intuiție. Că sunteți misterioși, că sunteți misterioase aici, energie divină. Că atrageți în mrejele voastre și cine intră în aura voastră nu mai iese. Așa cum a intrat, îi transformați pe toți. Sunt nevoia să-mi iau o carte. Interesant, 22. Poate să însemne ceva pentru unii dintre voi. Emoție și intelect. 11 și 22. Numere maestre. Intuiția lor le spune că sunteți oameni foarte speciali, persoane foarte speciale. Ori că aveți niște ghizi divini, ori că sunteți îngeri pe pământ, că echilibrați emoțional și intelectual în mod special pe ei, dar probabil că și pe alții. Ia uite, tot aici a rămas. Da. E o chestiune de integritate. Posibil acești oameni au avut o soție și un copil. O soție care i-a înșelat. Nu știu, așa simt. Nu știu dacă știți. Și prezența voastră, vibrația voastră vindecă, inspiră. Ciudat. Curățăm cărțile. Poate că în ultima vreme, interesant, au primit mesaje de la îngerii lor. Intuiția le-a spus că trebuie să facă dreptate, să se echilibreze situația și 22 număr simetric și 11, care reprezintă și justiția în tarot. Ce apare? Ia uite. Un blocaj, o stagnare și poate chiar o boală sau o reconsiderare, o analiză. E eremitul varianta mică. Odată. Două. Ia uite, 10 de monede. Iar o chestiune de familie, de bani. De trei ori. Extraordinar. Tot aici s-a oprit. Sunt niște discuții. Probabil acasă la ei. Acasă sau acolo în familia. Eu știu, neamurile neapărat. Căsătorie sau neamurile. Se discută. Și unii atacă, alții încearcă să apere. Probabil se discută despre voi. Clarificăm. Lumea. Regina de Băte. Valetul de Băte. Și turnul.
după turnă am simțit nevoia să-mi iau o carte. Deci, vor să spună că vor să înceapă un nou capitol. În acest nou capitol, dacă a fost separare între voi, vor să vă spună că au început să se trezească, să... vă vadă cu alți ochi. Interesant. Înainte vă vedeau persoane pasionale, originale, interesante, magice, periculos de frumoase sau de frumoși, dar care... Dar după turn vă văd altfel. Iar, interesant. Posibil înainte vă vedea o tentație, o persoană care tentează și atrage într-un mod periculos și acum vă văd ca pe un înger, ca pe un soare, ca pe un ghid, ca pe o lumină în lume. Eu asta văd. Și are o chestiune de... O să și clarific. Dați-mi un pic să clarific. Ia, analiză. Vor să schimbe energia dintre voi. În primul și în primul rând, vor să renască. Ce simt? Știți ce simt? Simt că șase de bâte sunteți de fapt voi. Voi veniți în viața oamenilor cu probleme și schimbați. Îi treziți. Uite, aici este un personaj care stă aproape la pat, aproape ca mort. Aici este un, sunt oameni care reînvie. Îi treziți. Și îi chemați la credință. Oamenii în preajma voastră, inclusiv acest personaj, se trezește la altceva, la credință, la lumină, la dorința de a-și descoperi noi talente. Eu asta văd. Dar clarificăm totuși. Turnul. Turnul, schimbare de roata norocului. Există un soi de tăcere, dor, senzația de însingurare în lipsa voastră de lume. Lumea. Cavalerul de monede. Că a apărut o a treia persoană, ori în partea voastră, ori în partea lor, ori cineva din preajma lor, nu știu, cine a căutat în afară, regretă și își dorește vindecarea. Poate vindecarea asta să vină ori cu o discuție sinceră, ori cu niște chestiuni legale, dar am văzut 11 și am vorbit de justiție. Dăm o carte pe Regina de Băte. Regina de Băte. Sunt multe. E o carte pe Regina de Băte.
pe valetul de bute. Ia uite, iar apare inima. Marea preoteasă, intuiția și puterea. Deci oamenii ăștia n-au știut că voi sunteți atât de puternice. De puternici. A trebuit să se producă o schimbare bruscă, o separare bruscă, ca toate energiile și toate părerile și emoțiile să se schimbe. Ca ei să se trezească sau să vadă că soarele, cu soarele vezi tot. Dacă e soare, vezi tot. Poate sunt trei persoane aici implicate. Nu știu dacă Musa e un cuplu și o tentație sau sunt niște prieteni. Poate sunt niște prieteni. Dar ce vor să spună? Că observă cât de creativ, creative sunteți. Cum ieșiți în evidență. Ieșiți în evidență. Creați lucruri foarte speciale și inspirați ca și cei mai mici ca voi sau mai simpli să lucreze, să se descopere. Eu asta văd. Clarificăm cavalerul de monede. Asta vreau să apară. Ia uite, judecata. Eu asta văd. Că inspirați. Vor să vă transmită că atracția pe care o simt față de voi îi îndeamnă să se transforme, să se alchimizeze, eventual să muncească. Sau inspirați. Nu știu, originalitatea voastră îi inspiră și pe ei să facă lucruri deosebite. La concluzia asta ajung. Originalitatea voastră îi inspiră și pe ei să facă lucruri deosebite. Pentru că acum vă văd cine sunteți, pentru că până acum nu v-au văzut. Asta vă sau nu a fost clar. E un nou capitol în care ei vor să construiască renașterea, împăcarea, într-o anumită formă, sau să vă asculte mai mult. Poate că vă ascultă. Ce nu poate să facă? Ce nu poate? Clarificăm. Ce nu poate să facă? Electrizați de voi, apropo de turn și de bâte, foarte electrizați și electricitatea asta, sau electrizarea asta, tinde și către inspirație în cazul în care știți că nu se poate, că sunt situații complicate, soț, soție, copii, nu știu ce, și există atracția asta, rămâne să folosească atracția ca pe o inspirație. Eu asta văd. Și-ar dori să se îmbrățișați. Wow, ce cărți. Apropo de renaștere, își înfruntă demonii, probabil ceva, un capitol au încheiat. Separarea care... Mai. Și ce vor să vă transmită?
pentru felul în care v-au tratat și am zis, nu v-au considerat așa cum meritați integritatea, au considerat că sunteți o femeie ușoară. Nu știu pentru cine vorbesc, dar au considerat că sunteți o femeie ușoară. Și de fapt, nu erați. S-au luat după aparențe, au zis că dacă sunteți atractivă, gata. Între timp, îngerii și destinul le-a arătat că sunteți altceva. Și și-au luat, își trăiesc karma pentru felul în care v-au tratat, eventual nu au crezut. Și de ce simt nevoia de îmbrățișare? Cred că se simt oarecum vinovați. Da. Vor să... Dacă ar putea să exprime într-un fel și practic și... Serios, pământean, că vă gândesc altfel, judecă, 20, judecă altfel acum, vă judecă altfel. Până acum v-au etichetat, acum gândesc altfel. S-a schimbat felul în care vă gândesc. Unde era cartea care a picat? Ce zice? Nu prea, nu degeaba probabil că și mie mi-e greu să exprim, nu prea vor să vorbească, au nevoie de timp pentru ei înșiși. Vă urmăresc în secret. E foarte ciudat, probabil că au vorbit într-un anume fel despre voi. Trei de monede sugerează chestia asta, că... Voi lucrați, vă concentrați pe creativitatea voastră, făceați artă, apropo de regina de bâte și de artă, făceați artă, munceați, făceați bani, munceați acolo și ei și cu, eu știu, prietenii sau neamule sau cine, se uitau la voi și ziceau, ia uite și pe asta sau și pe asta, ceva de genul. Dar acum vor să comunice că de fapt, ei au fost imaturi, și au înțeles că voi, de fapt, alchimizați, transformați și acum vor să se inspire din ceea ce faceți voi. Da? Este foarte greu să se deschidă. Nu, te visează la voi. Nu știu. Sunteți cel mai bun lucru care li s-a întâmplat vreodată. Măcar în sensul inspirației. Nu știu exact ce relație între voi, dar măcar în sensul inspirației. Numărul 4. Dacă este separare, își doresc ca această separare să nu mai fie cu turnul, să schimbe energia și să vă regăsiți într-un context mai pozitiv cu soarele. Oricum, gândirea lor despre voi este alta. Eu aici multe. Slow down. Bine, probabil chiar visează. Visează, nu știu dacă să fie cu voi, dar cred că unii visează să fie ca voi. Dacă voi știți că străluciți și că aveți această pasiune de a crea, de a alchimiza, de a... Unii chiar visează să danseze cu voi, să trăiască într-o altă lume. Dar s-au purtat urât și au karma pentru felul în care s-au purtat. Like attracts like. Nu-mi dau seama ce ar putea să însemne chestia asta.
mesaje. Iar apare dorința de a face cadouri. Extraordinar, dragoste adevărată. Că tot a apărut soarele. Aici este trezirea cuiva. Și ar dori o nouă șansă la dragoste. Și dacă le da șansa asta, îmi dau seama că vă iubesc. Dacă le da șansa asta, sunt dispus să construiască cu răbdare reconstrucția, nu știu, reconstrucția, să muncească în această relație. Ciudat. Da, alege dragostea. Sper că v-a plăcut, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup numai bine.